Ok, salutare și bine v-am găsit la episodul 3 din Aircraft. Eu sunt Ghosti și astăzi, în episodul 3, vreau să stați să văd de aici. Să golim tot locul ăsta de cupaci, tot, să îl facem plat, să-l aplatizăm și să facem un țarc pentru vaci. Deci, haideți să avem un topor, dar o lopată nu avem. O să ne facem una de iron, pentru că putem. Și o vom pune aici, asta aici, asta aici. Și hai să mergem jos. Va fi un episod mai plictisitor, dar n-avem ce face. Trebuie să găsim copaci, că sunt de astea așa, câte una, și e foarte nașpa. Că nu-i găsim. Aici nu e, nu? Aici e unul mare. Decât, stai vacă, stai, nu mai sta, nu mai muge. Așa. Aici nu. Aici oare? Nu. Așa, trebuie să zicem. Deci aici cred că e. Mor, tare. Haide să vedem și copacul ăsta. Nu facem prea mult lemn. Nu-i contează. Uite copacul ăsta. Nu mai are frunze. Trebuie să fie cutet. Să cadă frunzele. Cred că și aici mai e. Nu, am luat. Aici? Stați. Știi câte? Armor. Uite aici. Uite și aici. Așa. De armor. Au. Inventory mer. Haideți să am toate astea de aici cu cu leather. Am uitat cum se numește. Ledger. Uite și aici avem. Haideți să luăm. Poate mai găsim. Uite. Așa. Trebuie să golim tot locul ăsta. Și cred că tot în episodul ăsta, dacă facem chestia aia, voi face un drum până la fermul de aici. O să las chestia asta ca să pot să sar. Voi face un drum până la fermele alea, care le-am făcut în episodul trecut. Hai, sparge-te. Uite cum mai găsim lemn, care nu vrea să se distrugă. Pe aici mai e vreunul? Nu mai e. Așa. Și asta din aer, de ce nu s-a dus, nu știu, trebuie să-l distrug eu. Fuck it. Așa. Acum ceva de ce nu vreau să aplatizez, adică să iau tot ăsta de aici, să-l fac plat. Așa, și aici cred că mai e lemn. Nu mai e. Că vreau și asta să-l dau. Dar asta de ce nu cade încă? Te voi lua decât partea asta, așa. Așa să rămâi, așa. Și va trebui să luăm dirt.
tu să punem pe aici. Aici voi pune ceva de genul, că momentan nu vinuri la mine. Vinuri. Nu știu cum se zice, nu-mi pasă. Fiecare zice cum vrea. Mie îmi place să zic vinuri. Pentru că nu-mi place vinul. Mă voi duce sus să fac niște garduri și am nevoie de bone meal. Am avea pe aici bone? Înseamnă că trebuie să plecăm la vânătoare de... Am uitat cum se numește. Vânătoare de... Scheleți, așa, scheleți. Am uitat cum se numește. Ia, stau să mai facem. Așa. Hai, 40 vreau. Să zicem cât mai sunt două. Și 40 ne ajunge. Două din astea. Și așa. Azi facem gardul. Arată mai frumos, așa puțin mai plat decât aici, momentan. Fuck it. Așa, hai să punem până în dreptul ăstea. Nu știu dacă o să-mi ajungă 40 de din astea. O să-mi ajungă. O să și-mi rămână. Și aici e mijlocul. 1, 2, 1, 2, 3. Aici e mijlocul ăsta, 2. Perfect. 2 uși. Și avem un țarc și... Așa, cum voi da de scheletoni? Asta e întrebarea întrebătoare. Deși o fac acolo. Skeleton, skeleton, where are you? Am nevoie ca să pun prostia asta să crească mai repede. Să pun bun miel. Poate pe deșert mai sunt mobi care ard în chinuri. Uite, băună. Perfect. Ia-l. Așa. Perfect. Așa, hai înapoi. Asta să ne băgăm și pe tiny. Far. Normal. Far. Normal. Back to game. Așa. Normal vreau. Ok, aici e ferma. Și cred că voi face un drum de gravel până aici. Nu știu. Seria asta va fi gen quest-ului Pink cu mare Pink, care sute de episoade, nu se va încheia niciodată. Voi face și pe sezoane. Așa, uite, avem. Am uitat să-l plantez, fuck it. Și momentan am luat ferma asta pentru că mi-e lenie să mult. Aici o să iau de acolo eu. Pe aici un loc. Deci aici sunt vacile noastre, cu e ușor de nebunii. Hai vacă, hai vacilor. Câte stați? 3? Mamă, bă! Haide, hai vacă.
Hai vacă, intră. Ok, am prins 3 vaci. Stai acolo. Haideți să ție și treci-mă la mine. Ție. Așa. Faceți copii. Dați-mi XP. Uite XP. Și mai avem o vacă pe aici. Uitați acolo. Va fi mai greu să aducem pentru că nu știu. Așa, vacă. Haide. Hai la prietenașele tale. Că știu că vă place și sexul, deci... Hai așa, vacă, hai. Ce parcuristă ești, vacă. Intră, hai în spate. Pun sabia și gata. Ok, am făcut ferma. Este. Și acum, aici, mai e o vacă. Tare. Stați că să dau asta, pac, și să iau vaca asta. Haide, vacă. Vacă, haide. Vacă. Tu nu ești interesată? Nu vrei? Nu? Nici puțin? Te puțin? Bă. Uite la mine. Căcat, eu am căzut înăuntru. Nu trebuia să fac chestia asta. Vreau decât să împing pe aia. Aici va trebui să facem, să luăm tot căpacii, să cadă. Și mă voi duce până sus. Stați, că am o idee aici jos, momentan. Așa, pac. Pac. Și... Pac. Nu știu cum o să-mi ajungă. Plouă, pachet. Vacilor. Ce faceți? Nu. Ok, mai avem nevoie de cardă. Nu mai fac. Lasă așa. Avem o fermă de vaci. Spunem astea la loc. Așa, mâncarea la noi. Ce să mai facem? Gravel. Avem gravel pe aici? Nu avem? Serios? Fuck it. Trebuie să fac un drum... Au. Asta a durut. Să mâncăm ceva. Nu mai mănânc. Gravel. De fapt, peșteră. Și pe aceea e gravel. Așa. Gravel, where are you? Parcă găsisem gravel, nu mai știu. Pe aici mai e o vacă. Mi s-a părut. Uite, peșteră. Uite aici gravel. Nu știu dacă mi-ajunge. Cât o fi aici? E puțin. Bă, nu. Cream că zărat. Nu știu dacă mi-ajunge asta de aici. Că n-aș prea mai dă și flint în stil și asta nu vreau. Nu. Gata, asta nu mi-ajunge sigur. Tan. Hai să începem să facem cu ăsta care l-avem. Unde o fi casa? Acolo. Așa. Iar ferma aia de uit o voi uita sus. Cred. Deci chestia asta vine pe lângă asta. Va trece prin asta. Aici trebuie să dăm tot ăsta jos. Nu știu de ce a rămas și nu se duce. De asta nu se duce. Așa. Uite că s-a dus înainte să sparg eu. Tare. Deci. Am venit pe aici. Și da, nu mai mi-ajunge deja. Nu mi-ajunge 26 pentru tot. Uitați că nu mai am.
Ok, va trebui să mai mergem după Gravel. Îmi vine să-i Draven, nu-i Gravel. Nu știu de ce. Sau știu. Prea mult League of Legends. Liga lui Legendsii. E peaceful, nu pe normal. What the fuck? Nu văd niciun mob. Așa. Aici e send. Ce să fac cu send-ul? Because, nu știu. Uite acolo sugarcane, mă duc să-l iau. Forever alone, sugarcane. Aici trebuie să plouă. Să... nu? Unde plouă? Serios plouă aici? Cât e apă? Și pe aceea se oprește, nu? Genius. Minecraft-ule. Aoleu. Și iar se oprește. Și aici era începe. Eram sigur. Așa. Bă, peștera nu mai găsesc. Nu te cred. Măcar am găsit sugarcane. Așa că uite gravel. Și aici era un loc frumos să ne facem o casă în pământ, dar eu vreau. Pentru că seria se numește Aircraft. Înseamnă că totul trebuie să fie la înălțime. Așa cum e numele, așa trebuie să fie și gameplay-ul sau play show sau work, nu știu cum se zice la chestia asta în Minecraft. Apa aici e casuța noastră. Cuibușor de nebunii. Măcar luați și voi mai multă apă. Ce să zic. Bă, nu te treacă, te pui tu. Pac. Și ăsta mare ferma de sugarcane. Poate eu vom uita și poate o vom muta și pe asta sus. Nu aici. Aici. Nu știu, chiar nu știu. Și cât timp pe noapte e timpul pentru să ne luptăm cu mobi. Mobi. Hai. Mobi. Acum nu mai ieșiți, mă, când plouă. Nu? Unde sunteți, scheletoni? Where are you? Where are you, the fucking skeleton? Haide, mă. Da, dar ne vom uita cu scheletonii în episodul următor. Pentru că aici se termină episodul 3. Nu uita de like, comment, subscribe. Doamne, subscribe vreau să zic. Deci nu uitați de like, comment, subscribe. Share pe la prieten dacă v-a plăcut. Uite mobi. Și ne vedem data viitoare. Bye bye!